Eu sunt psiholog și evaluez copilul în ansamblul lui ca funcționalitate. Și acum... Da, are o personalitate pregnantă, îi place să fie lider. Marius Teodor Zamfir, expert psiholog, președintele Asociației pentru Sănătate Mentală a Copilului Sfântul Serafim de Sarov, crede în terapia la domiciliu. Alta este când duci copilul într-un centru și l-ai predat într-o recepție și vine și terapeutul și îl ia și tu nu vezi exact ce se face. Și alta este când, ca mamă, ca bunică, că în general când se face terapie la domiciliu, ori mama sau bunica sigur cineva este acasă cu copilul și acel cineva aude ceea ce se face în terapie, poate chiar vede, că noi recomandăm ca terapia de obicei să fie înregistrată, supravegheată și astfel rezultatele sunt mai mari pentru că familia se implică mai mult. Ne îndreptăm către Vălenii de Munte, unde locuiește Edi, un băiețel de 1 an și 11 luni. Ne spune că, deși în urmă cu 3 luni Edi putea fi considerat un copil cu autism, acum lucrurile stau altfel. Edi! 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 Astfel era Edi în luna noiembrie. Nu răspundea când era strigat de mama lui, nu se juca, nu înțelegea limbajul simplu și avea stereotipii. Edi devenise un copil autizat. Deja îi se întărise o stereotipie foarte mult, lua un pix și îl manipula între cele 2 degete și aproape, dacă l-ai fi lăsat, cred că tot timpul și-ar fi ocupat cu lucrul acesta, activitatea lui. Ori ne dă seama că la un copil care este în perioada de dezvoltare senzorio-motorie și are nevoie de cât mai multe senzații și de cât mai multă motricitate, ne-am bucurat că părinții și-au dat seama destul de devreme și astfel și recuperarea s-a putut face aproape integral într-un timp destul de scurt. Dar din ce cauză avea el acele stereotipii? El a găsit plăcere și, în general, copiii cu autism găsesc plăcere în anumite senzații, tocmai pentru că ei nu integrează senzațiile cum trebuie în percepție. Și atunci ei găsesc o plăcere care aparent pentru noi nu are absolut nicio valoare, dar pentru ei are o valoare foarte, foarte mare. Bebe. Bebe. Mu. Be. 7. 7. Bravo! Foarte bine. Foarte bine ai vorbit. Văd că se tot aude bravo, excelent și bătutul din palme la astfel de terapii. Încercăm să mergem și către recompensa aceasta socială, normală, pe care copiii în general o primesc la grădiniță, de la doamna educatoare, când fac bine. În general, terapia pornește de la o recompensă mai primară, de la o recompensă directă, ne referim la recompensa alimentară sau care are o valoare mult mai mare. Dar tot timpul tindem să ne ducem către această recompensă socială. În ultimii 5 ani, la peste 90% din cazurile de copii cu vârste cuprinse între 2 și 3 ani, diagnosticați de medicii neuropsihiatri din spectrul autist, majoritatea specialiștilor din domeniul autismului asociază ca și factor declanșator al acestor tulburări vizionarea excesivă a programelor TV sau a altor forme de realitate virtuală. Nu putem vorbi de un autism în cazul acesta, de asta ar trebui să le transmitem cât mai multor părinți lucrul acesta, pentru că eu, ca specialist care lucrez de 12 ani de zile în această tulburare, în tulburarea de spectru autism, am observat o dinamică diferită a recuperării în ultimii 5 ani de zile. Analizând mai amănunțit anamnezele tuturor acestor copii, am descoperit că, de fapt, acești copii aveau o altă formă de autism, mai precis o autizare, cauzată de consumul excesiv de mediu virtual în primii 2 ani de viață. Mediu virtual însemnând telefon mobil, tabletă, televizor și alte gadgeturi din acestea în care copilul stă toată ziua și doar se uită. E de preferat să nu stea deloc sau să stea puțin la televizor? Unul din specialiștii care a studiat cel mai mult fenomenul și a scris cele mai multe cărți, domnul Virgiliu Gheorghe, spunea că un copil mai bine îl ții într-o cameră întunecoasă, mai precis într-un beci, decât să-l ții în fața televizorului, pentru că s-ar putea în beciul acela el să se mai miște, să interacționeze, să se dezvolte cumva anumite arii, dar dacă îl ții în fața televizorului, el își pierde în primul rând
primul lucru pe care îl observăm noi, dar mai ales părinții, este faptul că își pierde senzația auditivă. Deci de cele mai multe ori copilul pare că este surd, nu are nicio reacție când îl strigăm pe nume, când producem niște zgomote destul de puternice în spatele lui, cu toate că senzorialitatea auzului funcționează bine. Dacă aude o reclamă sau ceva care cunoaște și îi place foarte mult, imediat fuge către locul respectiv. Deci funcționează senzorialitatea pe area respectivă, dar ea nu este transformată în percepție. Ori copilul, stând foarte mult într-o privare senzorială, cum este aceasta a mediului virtual, ajunge ca să se producă o ruptură între senzații și percepții pe majoritatea ariilor de dezvoltare și astfel apar aceste stereotipii sau aceste comportamente bizare, cum le mai numim noi. Mihaela, mama lui Edi, s-a bucurat că era un copil cu minte și l-a luat cu ea la locul de muncă de la vârsta de 3 luni. Când ajungeau acasă, Edi stătea liniștit la televizor, însă nu reușea deloc să comunice cu el. Eu îl luam cu mine la birou și de la 4-5 luni, așa, în momentul în care el n-a mai stat chiar liniștit, chiar cu minte, cum o făcea înainte, a fost nevoită să-i pun ceva la monitorul calculatorului și alegeam filmulețe, cântecele acelea de pe YouTube animate și, deși îmi propuneam să las un sfert de oră doar, dar probabil că în momentul în care intram în activitate și așa, trecea chiar și o oră de uitat. El era oarecum prins de imagine și stătea liniștit și de aici, din lipsă de timp al meu. Pentru Mihaela, televizorul a devenit acum piesă de mobilier. Nu a durat mult timp de la prima evaluare până când am început terapia și, ca drept dovadă, de-abia luna aceasta facem 2 ani și cred că suntem undeva aproape ok. De la Edi mergem să aflăm povestea lui Eduard, alt băiețel în vârstă de 3 ani. Bunicul a fost cel care l-a sunat pe Marius și, de atunci, viața lui s-a schimbat. În februarie s-a împlinit 1 an de când Eduard a început terapia cu Marius. Acum 2 săptămâni era mare petrecere aici. Da, am avut o petrecere chiar reușită. Am sărbat ziua de naștere a nepoțelului, Edi, care a împlinit 3 ani. Edi s-a distrat? Cred că s-a distrat cel mai mult, că s-a văzut băgat în seamă și s-a distrat, chiar s-a distrat. Dar când Edi a făcut 2 ani, cum a fost? Anul trecut, în 2016, pe 20 februarie, Edi a împlinit 2 ani și la acea vreme nu știa absolut nimic. Nu răspundea când îl strigai, nu vorbea nimic, își lua niște jucării și le băga și le așeza ordonat așa, se uita la televizor, la jocuri și la emisiuni din astea pentru copii. Ca să vă fac o mică radiografie a lui Edi la vârsta de 2 ani, când un copil ar trebui, în general băieții, majoritatea din ei încă nu încep să vorbească, dar au acel limbaj pe care îl numim noi limbajul receptiv. Înțeleg mare parte din ceea ce le spun și le transmit persoanele din jur, mai ales părinții. Ori Edi nu își recunoștea părinții, nu înțelegea absolut nicio instrucțiune, nu avea contact vizual cu adultul în general, folosea adultul doar pe post de obiect pentru a-și satisface nevoile lui primare, deci nu pentru a interacționa cu adultul, ci doar de a-i satisface nevoia lui. Nu are autism, ci este un copil autizat. Diferența între copii cu autism clasic, de asta noi ca specialiști, chiar dacă evaluarea inițială și medicul neuropsihiatru are toate elementele să pună diagnostic de autism, noi ca specialiști care lucrăm cu astfel de copii facem diagnosticul diferențial și ne dăm seama că de fapt este o formă de autizare pe care ne-o confirmă terapia, pentru că în cazul unui autism clasic, copilul cu autism avea nevoie de minim 4 ore pe zi și de cel puțin în medie 3-4 ani de zile de terapie ca să poată să ajungă la un nivel cât de funcțional. Și vreau să vă spun din experiența proprie că mai mult de 50% din copiii aceștia totuși nu ajungeau să fie la un nivel funcțional de integrare în învățământul de masă. Acești copii autizați de mediu virtual se recuperează foarte repede, foarte ușor. Chiar Edi a fost printre puținii copii la care mama a reușit într-o săptămână să deblocheze acel limbaj receptiv de care vă povesteam că e foarte important, de înțelegere, în care să deosebească 2 obiecte pe masă sau 2 persoane sau
să facă diferența între ceva și altceva. Asta înseamnă că el deja începe să perceapă cumva limbajul. Pentru a atrage atenția părinților, Marius Teodor Zamfir a început o campanie pe rețelele de socializare intitulată Stop Autismul Virtual. În ultimii 5 ani de zile, cred că peste 90% din cazurile, cel puțin la mine personal, din cazurile de copii cu autism cu care eu lucrez, de fapt sunt cazuri de autizare, datorită acestui consum de mediu virtual. Și pot să zic că sunt foarte încântat deocamdată de plecarea acestei campanii, de începerea acestei campanii, pentru că în 2 săptămâni am reușit să strângem undeva la 100.000 de vizualizări ale diverselor articole pe care eu le-am trecut aici. Dar planurile lui nu se opresc aici. În general, mămica stă primul an sau chiar până la 2 ani cu copilul stă acasă și informația n-ar avea de unde să o primească decât din maternitate, și cel puțin așa am gândit-o eu. Și noi am elaborat deja niște pliante pe care le-am și printat și ne dorim ca aceste pliante, printr-un parteneriat cu Ministerul Sănătății, să ajungă în pachetul bebelușului. Orice mămică care naște, când iese copilul din maternitate, primește un pachet al bebelușului în care mai multe firme pun acolo cât un material promoțional. Și noi am dorit ca în acest pachet al bebelușului să fie și acest pliant, care s-ar putea într-adevăr doar să fie acolo și să nu ajungă neapărat să-l citească mămica respectivă, dar ne gândim că este un prim pas. Ana Maria, soția lui, lucrează de aproape 15 ani pentru astfel de copii. A avut șansa să lucreze în primul centru dedicat copiilor cu autism din țară. Pe vremea aceea, era studentă în anul 4 la Facultatea de Psihologie. Tabletele și smartphone-urile sunt cele mai la îndemână și cred că acestea sunt cele mai periculoase, pentru că sunt pentru copii peste tot, de la terasă, la acasă, oriunde, mașină. Mă uitam la un moment dat în trafic și mi-am dat seama că dacă stați așa să vă uitați la copiii din mașinile alăturate, o să vedeți că marea majoritate asta fac în mașină. Stau pe o tabletă sau pe un telefon și nu își ridică ochii din pământ, nu au contact cu lumea din jurul lor. Părinții sunt responsabili pentru sănătatea copiilor lor. Cheia este, de fapt, să-ți simți copilul. Nu avem cum să oprim, sunt peste tot aparatele astea. Dar trebuie limitate și trebuie să aibă contact uman de calitate. Suficient. Și contact cu natura. Mai ales în perioada aceea de vârstă. Caracatița, broscuța, țestoasa. Unde e țestoasa? Acolo e țestoasa, pune pe masă. Hai. Căluțul de mare, bravo, pune pe masă. Mă. Și stea, unde e steluța de mare? Acolo e. Hai să o punem pe masă. Și ce avem acolo? Balena mare, e mare balena. Și racul?